Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la Jurnal de Reghin. Vă invit să parcurgem împreună știrile zilei. Tânărul de 22 de ani care a încercat să se sinucidă duminică noaptea aruncându-se de pe pod în Apareului Mureș a supraviețuit. A fost salvat de intervenția promptă a echipelor de polițiști, jandarmi, pompieri și asistenți medicale. A cântărit însă și gestul de curaj al unui polițist care, fără să stea pe gânduri, a sărit să-l scoată la suprafață, riscându-și propria viață. Agentul șef adjunct Aurel Precup a devenit astfel un erou pentru colegii săi din Poliția Română. Cu modestie și mult bun simț, agentul de la Ordine Publică spune că și-a făcut doar datoria, la fel ca în toți cei 25 de ani de carieră în slujba legii. Ceea ce veți vedea în minutele următoare este o știre care are la bază activitatea Poliției Române. Nu este însă o informație cu care să fim obișnuiți în presa din România. Este mai degrabă vorba de un act de curaj de care a dat dovadă un angajat al Poliției Municipiului Reghin. Agent șef adjunct Aurel Precup este cel care în noaptea de duminică, 12 iunie, s-a aruncat în apa râului Mureș pentru a salva un tânăr de 22 de ani care se aruncase de pe pod cu gândul de a se sinucide. Acum, dacă acest polițist și-a făcut doar datoria, așa cum spune el, sau a dat dovadă de un act extraordinar de curaj, conștient fiind că își riscă propria viață, urmează să concluzionați dumneavoastră. Mai întâi am fost sunat de colegul meu de la ofițerul de servicii la Poliția Reghin să mă deplasez la podul râului Mureș, unde o persoană din presupusele mamei sale s-ar fi aruncat de pe pod în apă. Deci am venit la fața locului cu un coleg care am fost de repartizați schimbul 3 și am venit pe mal, la un moment dat după 5-10 minute am văzut un borborosit în apă și zic că cei de pe mal tăcesc din gură că s-ar putea să fie chiar el sau să fie pe marginea apei. După care eu am și trecut m-am băgat prin trestie pe acolo. Mi-am scos lanterna din buzunar și am văzut, era deci acolo unde e salca aia, se vedea o față de om. Era și întuneric, vă dați seama, la 11:30 sau după. Fiecare clipă este critică în acele momente când viața unui om atârnă de un fir de ață. Deciziile care se iau pe loc fac diferența între a fi sau a nu mai fi. Aurel Precup a acționat sub imperiul impulsului și nu a ezitat să sară în apă, în ciuda întunericului, a temperaturii apei sau a adâncimii acesteia. Și a venit un coleg de pe ambulanță cu o lanternă mai puternică și zic, dă-mi o mie să mă bag în trestie să văd acolo, să vede ceva, dar nu sigur, nu știu ce acolo. După care n-am mai stat să mă hotărăsc, am sărit în apă și de la mală sunt vreo 7-8 metri până la persoana respectivă. Și era chiar cel care a sărit. L-am întors pe spate și m-a rugat de un coleg de pe ambulanță, cred că era de pe ambulanță, să sară și el să mă ajute să-l scoatem până pe margine. L-am dus pe mânuri până la salvare, 100 de metri, de unde cei de pe ambulanță s-au ocupat de el. Aurel Precup se putea transforma din salvator în victimă și a pus viața în pericol fără ca aceasta să conteze în acel moment. Unii ar pune acțiunile sale pe seama adrenalinei, alții ar zice că a fost inconștiență. Polițistul crede pur și simplu că și-a făcut datoria. Păi, stând în zonă, pe moment nu m-am gândit la... M-am gândit că dacă pot să-l ajut, fiind primul pe malul apei, n-am stat pe gânduri și am sărit în apă. E adâncă apa aici? Sunt porțiuni mai adâncă, deci unde am sărit prima dată era până la centură, normal, la cureau sau până la pistol. Recent, polițistul reghinean a sărbătorit 25 de ani de carieră în slujba legii. A lucrat ca ofițer de serviciu și la arest, dar locul său preferat este cel de acum, biroul de ordine publică. Alți colegi de vârsta sa au părăsit sistemul și au optat pentru pensionare, pe când Aurel Precup ar prefera să mai rămână în poliție, fiindcă nu se poate imagina făcând altceva. După o carieră în poliție, acum se apropie și momentul pensionării, e cumva așa o încununare a unei cariere frumoase. Da, așa asta pot să spun. Am mai fost și cu alte ocazii, am mai fost avansat la excepțional, mai în urmă. Deci mi-am făcut meseria și mi-am altceva nimic. Ce vă spun colegii? Da, m-au felicitat toți. Și dacă o să mai fie nevoie cu alte ocazii, nu o să stau pe gânduri, o să fac la fel.
Un asemenea gest ca cel făcut de Aurel Precup, fără a sta pe gânduri, ar putea fi recompensat de conducerea poliției române. În orice caz, colegii polițistului Reghinean sunt foarte mândri de gestul său și cu siguranță îl iau ca pe un exemplu. Mai rămâne acum ca și noi ceilalți din jur să-i urmăm exemplul acestui om și să ne întrebăm, până la urmă, oare câți dintre noi am fi făcut la fel în acel moment. Pentru Jurnal de Reghin, Marcela German și Claudiu Luca. Elevii claselor a 8-a ai școlii gimnaziale Florea Bogdan din Reghin au cântat joi, 16 iunie, Gaudeamus Igitur. Ei au avut festivitatea de absolvire, în cadrul căreia le-au fost înmânate diplome pentru rezultatele deosebite obținute la activitățile extracurriculare, dar și la concursurile și olimpiadele școlare. Cele mai mari medii din cele trei clase de a 8-a le-au avut elevii Rareș Sămărtean, Hunor Fozocoș și Anda Luca. Elevii absolvenței claselor a 8-a de la școala gimnazială Florea Bogdan din Reghin au avut joi, 16 iunie, cu începere de la ora 15, festivitatea de sfârșit de an. În cadrul acesteia au fost premiați elevii care au obținut rezultate deosebite la activitățile extracurriculare, dar și la olimpiadele și concursurile școlare, artistice, de limba română, franceză, maghiară, educație tehnologică, educație rutieră și activități de voluntariat sau matematică. Dragele, Gaudeamus Igitur, să ne bucurăm așadar. Catalogul anului școlar 2015-2016 a ajuns la ultima filă. Ne aflăm la momentul bilanțului când culegem roadele muncii de peste ani, iar pentru voi de 8 ani. Cu bune, cu rele, am ajuns la un capăt de drum și acest lucru trebuie marcat sărbătorește. Astăzi celebrăm elevii clasei a 8-a. Vă aflați la capătul unui drum început acum 8 ani, când, cu emoție și naivă curiozitate, ați fost în curtea acestei școli. De-a lungul anilor ați evoluat sub ochii și îndrumarea noastră, de la prima literă scrisă cu mâna tremurândă, până la fișa de completare a opțiunilor pe care o parcurgeți în zilele acestea. Am căutat noi colectivul de cadre didactice să vă fim întotdeauna aproape. A urmat festivitatea de premiere. De anul trecut, la această unitate de învățământ, elevul care obține cea mai mare medie din fiecare clasă nu primește doar diploma de premiul întâi, ci și o medalie. O asemenea recunoaștere a meritelor le-a fost înmânată elevilor Rareș Sămărtean, Hunor Fozocoș și Anda Luca. S-a punctat deopotrivă cea mai bună medie a celor 4 ani de gimnaziu, astfel că Anda Luca, șefa de promoție a anului școlar 2015-2016, a ținut să transmită și un mesaj profesorilor și colegilor. Dragi părinți, dragi colegi, onorată audiență, iată că după 8 ani petrecuți pe băncile acestei școli, a venit și clipa despărțirii. Încă din prima zi în care am pășit pe acest teren minunat, numit Gimnaziul Florea Bogdan, am simțit o căldură în suflet. Am simțit că este locul perfect în care eu și colegii mei vom petrece multe clipe minunate împreună. Am învățat că cartea este cheia succesului și respectul poartă un rol important în viața noastră. Iar în ultimii 3 ani ne-a călăuzit pașii domnul diriginte Moldovan Dănuț. A fost pentru noi un exemplu de neuitat. Cu toții am avut foarte multe lucruri bune de învățat de la el. Uneori exigența, alteori corectitudinea și personalitatea puternică de care a dat dovadă. Îi mulțumim și lui la fel de mult, deoarece a fost tatăl nostru de la școală. A fost omul care ne-a îndrumat mereu să învățăm, deoarece doar așa vom ajunge departe. Festivitatea de premiere a fost urmată de un scurt program artistic. 123 de elevi ai școlii gimnaziale Alexandru Ceușianu din Reghin și-au luat rămas bun joi, 16 iunie, la ultima oră de dirigenție. Atât elevii cât și profesorii și-au transmis mesaje de mulțumire și urări de bine. Festivitatea de premiere la clasa 8-a, la această unitate de învățământ, va avea loc vineri, 17 iunie, de la ora 9. Tradiția spune că la sfârșit de clasa a 8-a, toți elevii să strige prezent la ultima oră de dirigenție. Așa s-a întâmplat joi 16 iunie și la școala gimnazială Alexandru Ceușanu din Reghin, cu cei 123 de elevi absolvenți. De această dată, la ora de dirigenție, au fost prezenți și profesorii, care au fost alături de elevi pe tot parcursul anilor de gimnaziu. Ei au punctat emoționant această zi prin discursuri și mesaje. Îmi demonstrați în fiecare zi când ne întâlneam că sunteți cei mai buni. Deci, datorită vouă, eu am această diplomă. Mult, mult, mult succes!
în continuare și atât mă opresc. Ca profesor de fizică în această clasă, mi-a făcut o deosebită plăcere să lucrez. Doresc să vă spun că ați fost și sunteți niște elevi minunați. Dovadă că ați învățat fizica și o să vă placă în viață. Deoarece s-a spus lucruri foarte frumoase, încheiere, dați-mi voie să vă spun că vă doresc mult, mult succes în viață și mult noroc. Profesor, nu pot să aibă decât cei mai buni elevi. Atât vreau să vă spun, nu uitați, sunteți perfecți, mergeți înainte, fiți încrezători, fiți buni, da, cu oricine, în orice situație și depășiți orice moment cu fruntea sus. Mult succes vă doresc, o să-mi lipsiți și o să-mi fie foarte, foarte dor de voi. Mult succes vă doresc și Dumnezeu să vă ajute. Este momentul să ne luăm rămas bun. Vă mulțumim pentru atenția acordată. Mulțumesc în numele copiilor pentru tot ceea ce ați făcut pentru ei. Și nu-mi rămâne decât să vă doresc multă sănătate, tere de muncă, să puteți contribui la formarea altor generații care vor veni. La altă clasă de a opta, cea cu profil sportiv, elevii au fost transmițătorii de mesaje de mulțumiri și urări de bine adresate cadrelor didactice. Vă mulțumim că ați încercat din răsputeri să ne îmbogățiți cu învățături. Ați dorit să ne faceți cunoștință cu lumea literaturii și a gramaticii, două tărâmuri care, tratate ca atare, se adăpostesc în mintea noastră, ieșind la evenimentul în care vrem să spunem un cuvânt bun. Vă suntem recunoscători peste măsură și nu uitați că veți rămâne întipărite în mintea și în sufletele noastre. Această zi este o ocazie deosebită să vă aducem cele mai sincere și adevărate bine, sănătate și putere de muncă pentru generațiile viitoare. Vă aducem cuvinte de mulțumire dumneavoastră, care sunteți atât de drag pentru fiecare dintre noi, pentru munca imensă pe care ați depus-o pentru noi. We just want to thank you for all beautiful blessings around you and all the patience that you gave us. Am încercat și sperăm că o parte din frumoasa imagine a gimnaziului nostru a fost creată și de rezultatele și performanțele obținute de elevii claselor sportive. Ne-ați dat puterea de a trece peste problemele noastre, ne-ați ajutat să vedem lumea cu alții ori, să distingem binele de rău. Ați fost alături de noi în cele mai dificile situații și nu ați renunțat să ne purtați de grijă, ca și cum am fi proprii dumneavoastră copii. Lacrimi de tristețe din cauza despărțirii de colegi și de profesori, emoția amintirilor și speranța revederii. Asta au simțit elevii claselor a 8-a ai Școlii Gimnaziale Alexandru Ceușeanu la ultima oră de dirigenție. Este foarte emoționant acest moment și sperăm să ne întâlnim cu bine. Ești tristă pentru că te desparți de colegii tăi? Da, sunt tristă pentru că mă despart de colegi, de domnii profesori, de domnul diriginte. Ce a însemnat această ultimă oră de dirigenție? A însemnat o oră de adio, dar și o oră foarte emoționantă și sper să ne vedem cu bine. Ești trist? Păi nu chiar trist, dar un pic emoționat. Ne despărțim și nu o să ne mai prea vedem. Am petrecut 8 ani bună și este un timp destul de lung în care am reușit să ne cunoaștem foarte bine și este greu. Ne-am luat la revedere de la profesori, de la domnul nostru diriginte, care el împreună cu ceilalți profesori au făcut parte din familia noastră timp de, pentru mine, 4 ani, pentru ceilalți, cu doamna învățătoare, încă 4 ani. Și cum doamna învățătoare a fost ca o mamă pentru noi, domnul diriginte a fost ca un tată. Festivitatea de premiere la clasa 8-a la această unitate de învățământ va avea loc vineri, 17 iunie, cu începere de la ora 9. Un grup al iubitorilor de cultură a reprezentat în perioada 10-14 iunie municipiul Reghin la zilele orașului francez Burglaren. Reghinenii au prezentat obiceiuri tradiționale românești sub numele La porțile soarelui, Sânzienele. Aflându-ne în apropierea sărbătorii de Sânziene, care va avea loc în 24 iunie, reghinenii au dorit să transmită publicului din tainele și legendele acestei sărbători. O delegație formată din 12 persoane a reprezentat Reghinul la zilele orașului francez Burglaren, înfrățit cu municipiul nostru. În parteneriat cu Primăria Reghin, Muzeul Etnografic și Asociația Arai, delegația reghineană a prezentat un program cultural românesc sub genericul La porțile soarelui, Sânzienele.
Am reprezentat orașul Reghin prin intermediul primăriei al muzeului și al asociației ARAI la sărbătoarea orașului Burglaren, care s-a desfășurat în 11 iunie. Ne-am prezentat cu un obicei de sânzâiene, numită chiar așa la porțile soarelui sânzâienele, fiindcă ne aflăm în preajma sărbătorii, care este la 24 iunie și care este o sărbătoare legată de cultul recoltei și al vegetației și cuprinde mai multe elemente, atât păgâne cât și creștine. Burglaren este o suburbie a capitalei franceze, situată la aproximativ 10 km sud de centrul Parisului, pe malul stâng al Senei. Delegația coordonată de directorul Muzeului Etnografic, Roxana Man, a participat la mai multe secțiuni din cadrul programului cultural. A fost o secțiune folclor și gastronomie românească. Noi am propus o expoziție de I, pe care am și numit-o așa Ia românească, pentru că costumul popular este unul din factorii care creează identitatea unui popor, iar cămașa este piesa cea mai importantă din acest ansamblu al costumului. Toate celelalte componente fiind nevoite să se asorteze cu cămașa. Obiceiurile și portul popular românesc au atras atenția celor prezenți în micul oraș francez, care s-au declarat fascinați de frumusețea, muzicalitatea și originalitatea tradiției românești, păstrată intactă de culegătorii și iubitorii ei. Primăria Ideciu de Jos a redeschis băile sărate. Strandul a fost însă și reamenajat anul trecut, astfel că oferă condiții mult mai bune turiștilor, iar apa terapeutică beneficiază de o mai mare atenție. Este mai curată și se asigură un sistem mai bun de întreținere. Condițiile de ședere sunt mai plăcute datorită investițiilor realizate. Clienții au lipsit până acum de la deschiderea în data de 12 iunie din cauza temperaturilor scăzute, dar de vineri va fi cald, așa că vor apărea și primii amatori de baie. Primăria Ideciu de Jos a redeschis băile sărate din localitate. Ștrandul stă la dispoziția turiștilor, oferind condiții și mai bune, după ce administrația locală a făcut o serie de investiții. Responsabilii au îmbunătățit confortul clienților, precum și parametrii apei, încă din sezonul anterior. Vorbim aici de o apă ale cărei calități terapeutice se mai întâlnesc într-un singur loc din țara noastră. Spun asta specialiștii, dar și cei care frecventează ștrandul. Eu cunosc acest ștrand de când am început să vin de copilă, de când este ștrandul ăsta aici înființat. Se făceau și tratamente aici unde este acum cămânul de bătrâni. Deci era renumit, venea multă lume din țară aici pentru tratamente și mama chiar umbla vreo 10 ani la Gioagiu Băi la tratament, unde i-a spus doctorul care i-a prescris tratamentul și a spus că de ce merge așa departe, că doar noi aici avem Ideciu și Jabănița, din păcate, care nu funcționează, care sunt mult mai benefice sănătății decât acele acolo departe. E problema că cei din zonă, deci de la noi din zonă, sunt puțini, dar vin și de la București și din țară. Eu am întâlnit aici în strandul ăsta de atâția ani de când umblă aici, chiar și din București, din foarte multă lume din București, din prin țară, din prin Bistrița și, din păcate, oamenii de la noi se duc în altă parte unde nu face nimic, ca niciun tratament, e apă de ploaie și aici apa sărată și proprietățile astea naturale foarte bune nu le folosesc. Ceea ce atrage la ștrand este apa sărată și proprietățile sale terapeutice. Sunt trei bazine alimentate de izvoare sărate concentrate. Apa nu este rece, iar împachetarea cu nămol se dovedește un real medicament antireumatic. Clienții pot opta și pentru ședințe de masaj. Apa asta termală are multe proprietăți vindecătoare și cu masajul, majoritatea persoanelor care vin aici și care mă cunosc de atâția ani, vin la tratamente și vin inclusiv și la masaj. Că chiropractica la noi în țară suntem foarte, foarte puțini.
chiropractice în care știm să punem o coloană vertebrală sau o articulație sau o luxație la loc. Administrația locală din Ideciu de Jos a realizat investițiile anul trecut, încurajată de o decizie judecătorească definitivă și favorabilă, venită după 11 ani de proces privind stabilirea dreptului de proprietate asupra unității. Luni 20 iunie va avea loc o nouă ediție a Târgului Rusaliilor la Deda, organizată de Primăria Comunei Deda și Asociația Culturală Cununa Călimanilor. Aceasta se va desfășura pe malul Mureșului și va cuprinde un spectacol folcloric cu artiști locali și invitați de seamă. Tradiția Târgului Rusaliilor de odinioară reînvie la Deda. Luni 20 iunie, cu începere de la ora 12:30, va avea loc un spectacol artistic pe malul Mureșului, pe locul unde se ține piața. Evenimentul este organizat de Primăria Comunei Deda și Asociația Culturală Cununa Călimanilor. A doua zi de Rusalii pentru Deda înseamnă în 2016 reactivarea datinilor și a obiceiurilor din zonă. Pe vremuri, pe malul Mureșului, la Deda, se realiza o întâlnire a tuturor locuitorilor din comuna Deda, din satele aparținând comunei, cât și din satele învecinate, care împreună încingeau jocuri populare și se îmbrăcau în port popular tradițional. În urmă cu câțiva ani a fost renăscută această activitate, de care își amintesc cu drag oamenii locului și cei care au copilărit pe această vale. Mă duc cu gândul în vremurile tinereții mele, mergeam în târg la Deda să ne dăm pe hintă, să mâncăm, să ne cumpărăm turtiță, să mâncăm turtiță, să, când eram mai mari, să ne întâlnim cu drăguții. Să vedem toate formațiile venite de pe toate satele, echipe de dansuri de pe la Dumbrava, de pe la Vătava, din Rușii Munți. Sărbătoarea religioasă este presărată de momente folclorice, cu prezența ansamblurilor Cununa Călimanilor Deda, dar și a școlilor generale din Bistra Mureșului și Deda. De asemenea, vor evolua pe scenă soliștii vocali Alexandra Stoica, Ionela Matei, Andreea Petruț, Mădălina Mureșan, Andrei Romanică, Ilinca Fărcaș și Livia Harpa. Vor evolua ansamblurile noastre artistice, soliști de muzică populară vocali și Livia Harpa, îndrăgită solistă de muzică populară, și Andrei Romanică. La toată această activitate participă și elevii școlilor generale din Deda și Bistra Mureșului, întrucât celor care dorim să transmitem mai departe portul popular și jocul nostru popular sunt elevii. Da, sunt foarte bucuroasă. Sunt pentru prima dată invitată în târg la Deda de Rusalii. Chiar n-am mai fost singură invitată. Am mai fost cu ansamblul Rapsodia Călimanului în urmă cu mai mulți ani. Să pot împărtăși din bucuria sufletului meu celor care vor veni acolo la târg. Să le dăruiesc cu drag cântecele mele. Cu această ocazie va avea loc și un târg tradițional. Cei care participă la programul nostru și nu numai pot să-și achiziționeze tot felul de produse de vară, artizanale, și cu această ocazie se poate servi și o bere și tradiționalii mici, care de obicei în această perioadă sunt la loc de cinste. Așteptăm locuitorii din jurul nostru, de la Reghin, zona Văii Mureșului Superior și nu numai. Perioada adolescentină este una dintre cele mai frumoase perioade din viața unei persoane, se spune. Totodată și deciziile pe care adolescenții le iau în anumite momente îi pot influența în mod negativ sau pozitiv în dezvoltarea lor. Însă mai multe informații referitoare la acest subiect aveți ocazia să aflați urmărind vineri la ora 19 emisiunea School TV, realizată la Dareghin TV de Andrada Șerban. Adolescența este una dintre cele mai delicate perioade, presărată cu o mulțime de schimbări și experiențe noi. Este vârsta marilor schimbări corporale, a primilor fluturi în stomac și a experiențelor sexuale, dar și a marilor decizii legate de direcția și scopul propriei vieți. Despre toate acestea vorbește la Dareghin TV în cadrul emisiunii School TV medicul ginecolog Viorel Feier. Adolescența este precedată de pubertate. Pubertatea, practic, este începutul maturizării copilului și a trecerii de la copilărie înspre maturitate.
În momentul pubertății, în momentul instalării pubertății, apar primele semne care sunt specifice sexului masculin sau feminin. Apar modificările la nivelul corpului, apar modificările la nivelul, în ce privește fetele. Fetele încep să devină din ce în ce mai femei, apar modificări ale sânilor, modificări ale organelor genitale, modificări hormonale, deosebit de importante, care se instalează în timp. Există trei stadii ale adolescenței, fiecare din ele cu particularități și caracteristici. Adolescența timpurie, care începe în jurul vârstei de 11 ani la fete și 12 ani la băieți, adolescența mijlocie, la vârsta de 13-16 ani la fete sau 14-17 ani la băieți, și adolescența târzie, care poate ajunge până la 21 de ani. Aceste perioade sunt însă esențiale pentru dezvoltarea persoanei și pentru pregătirea vieții de adult. Există și anumiți factori care îi influențează pe adolescenți. Părerea mea este că mai ales anturajul. Oricât de multă grijă ar avea familia, oricât de multă relație deosebită ar exista între părinți și copii, anturajul este cel care la un moment dat își pune amprenta pe foarte multe din deciziile pe care tinerii le iau în zilele noastre. Este vorba despre debutul vieții sexuale, este vorba despre alcool, despre fumat, despre o mulțime de factori negativi. Lucrurile bune se pare că sunt mai puțin promovate decât lucrurile proaste din viața unui copil. Mai multe despre tainele adolescenței veți putea urmări în emisiunea Ascult TV, moderată de Andrada Șerban, vineri 17 iunie de la ora 19 la Dareghin TV. Prietenii pompieri din Shropshire, Marea Britanie, au pornit spre România pentru a aduce din nou autospeciale pentru stins incendii și echipamente serviciilor voluntare pentru situații de urgență din Fărăgău, Beica de Jos și Miercurea Nirajului. Delegația formată din 10 persoane va ajunge la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Horea Mureș, duminică, 19 iunie. Festivitățile de predare a mașinilor de intervenție vor avea loc săptămâna viitoare. În perioada 19-23 iunie, o delegație de 10 persoane din partea Serviciului de Pompieri din Shropshire, Marea Britanie, va sosi în România pentru a aduce din nou autospeciale județului Mureș. Vor veni în România pentru a aduce 3 autospeciale de lucru cu apă și spumă pentru primăriile de la Fărăgău, Beica de Jos și Miercurea Nirajului și 2 autospeciale pentru Inspectoratul pentru Situații de Urgență Horea județului Mureș, urmând ca la finele anului, în luna octombrie, să se întoarcă din nou în România pentru a aduce alte autospeciale. Programul activităților este deja bine stabilit. În miezul zilei de luni, 20 iunie, va avea loc festivitatea de predare a autospecialei la Fărăgău, fiind urmată de cea de la Beica de Jos, cu începere de la ora 16. În ziua următoare, la ora 10, este programată festivitatea de predare a autospecialei la Miercurea Nirajului. Iar pentru că s-a creat o relație de prietenie atât de strânsă, oaspeții vin și cu daruri, pe care le oferă celor care au nevoie și pe care i-au cunoscut cu ocazia vizitelor anterioare. În data de 22, delegația engleză va fi prezentă la Căminul de Bătrâni din Sighișoara, unde vor executa activități de întreținere a spațiilor, reparații și vor aduce cadouri pentru bătrânii de la Căminul de Bătrâni. Această activitate are loc de fiecare dată când ei vin în România. Iar în data de 23, e posibil ca să meargă la Târgu Mureș la o casă de copii pentru a aduce cadouri. Love and affection is for the people of Romania, both the young and the old, that we try to support. And we hope that our activities with the elderly and the children and the orphanages and the support we give to the communities with the fire engines will continue for many years to come. Colaborarea dintre pompierii mureșeni și cei englezi are la bază un program de cooperare din anul 2012, timp în care s-a creat o relație de prietenie profundă. Sunt prietenii noștri, iar principalii beneficiari al acestei relații sunt cetățenii, cei care vor fi beneficiarii autospecialilor care urmează să fie primite în săptămâna viitoare, respectiv
în luna octombrie și cei care până în momentul de față au fost deja beneficiari autospecialilor primite de la englezi. În tot acest timp, numărul mașinilor de intervenție donate de pompierii britanici celor din județul Mureș a ajuns la 26. Vă doriți o vacanță la soare în țară sau în străinătate? Consultați ofertele de pe piață și ați putea avea surprize plăcute. Agențiile pun la bătaie pachete promoționale și reduceri semnificative pentru sejururi în România, dar și pe litoralurile străine. Vara și-a intrat în drepturi cu adevărat, iar asta ne duce cu gândul la vacanță. Dacă nu ați decis încă unde să vă petreceți concediul, puteți lua în calcul sejururi la mare, atât în țară cât și peste hotare. Agențiile pun la bătaie pachete promoționale și reduceri semnificative. Tocmai ce s-a încheiat, o ofertă foarte interesantă, Litoralul pentru toți, dar hotelierii în continuare vin cu oferte destul de bunicele. De data aceasta sunt cu zile gratuite de vacanță. Acestea se aplică mai nou și pentru străinătate, nu doar pentru România. Pentru România avem 5+1 gratuit sau 6+1, și la zile mă refer. Dar au apărut oferte asemănătoare și pentru Bulgaria și la prețuri cât se poate de avantajoase. Oferta este pe atât de variată pe cât de numeroase sunt hotelurile care vor să-și atragă turiști, iar prețurile veți vedea că sunt atractive. Pentru hoteluri de 3 stele și hoteluri de 4 stele, în Albena, avem, de exemplu, hotel de 3 stele cu plată pentru 5 zile și ședere 6 nopți, la 300 de euro pentru o familie de 2 persoane plus 2 copii. O destinație mai puțin căutată în acest an pare să fie Turcia, însă agenții de turism spun că nu avem motive să excludem varianta de concediu pe litoralul turcesc, mai ales că prețurile pachetelor sunt mult reduse. Pentru pachetele de Turcia, reduceri de până în 30%, avem anul acesta cu plecare din Cluj-Napoca chiar și cu Shadasi, avion din Cluj-Napoca direct pe aeroportul din Bodrum. Reducerile probabil că o să mai continue în următoarele 2 săptămâni, deci până la sfârșitul lunii iunie. Pentru un hotel de 5 stele, cu ultra all inclusiv, în Antalya, în mod normal, pentru luna iulie s-ar plăti în jur de 1800 de euro și în perioada aceasta e în jur de 1500. Cea mai bună ofertă se alege alături de un specialist, spun cei care s-au convins că agențiile de turism sunt locul ideal pentru a lua o asemenea decizie. Și cu cât începeți mai repede să căutați, cu atât șansele de a găsi ceva potrivit sunt mai mari. ASEA Târgu Mureș se pregătește pentru sezonul 2016-2017 a Ligii 1. Ocupanta locului 6 la finalul campionatului trecut are programată reuniunea lotului săptămâna următoare. Însă viitorul nu e tocmai roz pentru echipa din Orașul Florilor. Fără antrenor principal și cu probleme mari de lot, ASEA are până în acest moment o singură certitudine. Capitanul Gabi Mureșan și-a prelungit înțelegerea cu roșialbaștrii pentru încă un sezon. Perioadă dificilă pentru ASEA Târgu Mureș. Roșialbaștrii mai au câteva zile de vacanță, pentru ca la începutul săptămânii următoare să se reunească pentru a pune la punct începutul noului sezon al Ligii 1 de fotbal. Rămasă fără antrenor după despărțirea de George Ciorceri, ASEA se confruntă cu mari probleme de lot. Până în prezent, din cei 14 jucători ale căror contracte au expirat sau urmează să expire, doar capitanul Gabi Mureșan și-a prelungit înțelegerea cu roșialbaștrii. Conform presei naționale, ASEA Târgu Mureș s-a aflat în discuții atât cu fostul antrenor al belgienilor de la Standard Liege, Ivan Vukomanovic, cât și cu fostul antrenor al dinamoviștilor, Dario Bonetti. Negocierile cu cei doi au eșuat din cauza pretențiilor financiare mari pe care tehnicienii le-au avut. Este cunoscut faptul că la finalul sezonului trecut, ASEA Târgu Mureș a intrat în incapacitate de plată, iar jucătorii cu experiență din lot au anunțat că își vor căuta echipe. ASEA Târgu Mureș a avut un sezon 2015-2016 extrem de dificil, cu mari probleme de ordin administrativ. Reamintim că mureșenii sunt anchetați de Direcția Națională Anticorupție privind finanțarea clubului din Orașul Florilor. Astfel că ASEA s-a văzut cu conturile blocate încă dinaintea meciului din Supercupa României, câștigat în fața Stelei cu 1-0. Acest lucru s-a văzut și în evoluția jucătorilor, care au prins play-off-ul în ultima partidă din sezonul regulat, după victoria contra celor de la Botoșani. Calificați în primele 6, mureșenii au avut un parcurs negru, fiind singura echipă fără victorie în 6 partide.
Comisia de apel din cadrul FRF a stabilit într-o ședință care a avut loc pe 25 mai ca formația mureșeană să primească o penalizare de 6 puncte pentru sezonul următor, însă oficialii ASEA-ului au făcut recurs la Tribunalul Sportiv de la Lozan, iar penalizarea s-a redus la 3 puncte și așteaptă banii din drepturile de televizare pentru a pregăti noul sezon 2016-2017. În ultimele 24 de ore, cea mai vizionată postare de pe jurnal de Reghin.ro a fost știrea despre inundațiile din Reghin și modalitatea de intervenție a autorităților. Pe locul secund a fost vestea că artistul Vizi Imre a lansat pe internet un videoclip muzical filmat în localitatea sa natală, Batoș. Pe locul 3, în topul audienței, s-a clasat informația cu privire la organizarea la Rușii Munți a unei noi ediții a Târgului de Port Popular și al Rusaliilor. Și pe pagina de Facebook Dareghin TV, cel mai mare interes l-a trezit materialul despre inundațiile din Reghin și intervenția pentru eliminarea efectelor. Pe locul secund a fost știrea că Vizi Imre a lansat o nouă piesă, al cărei videoclip a fost filmat în Batoș. Pe locul 3, în topul audienței, s-a clasat știrea că în weekend la Rușii Munți va fi târgul de port popular și al Rusaliilor. Detalii aflați accesând site-ul jurnaldereghin.ro sau pagina de Facebook Dareghin TV. Rămâneți alături de Dareghin TV. Joi, 16 iunie, ora 19, vă invităm la Reghin Exclusiv, alături de Daniela Moldovan, sportivul Coloș Lorand și nutriționista Liana Conțiu. Joi, de la ora 21, Maria Neag realizează o nouă ediție Dar Rustic. Invitatul său este solistul Andrei Romanică. Vineri, 17 iunie, ora 19, Andrada Șerban vă așteaptă la Scul TV. Invitatul său este medicul ginecolog Viorel Feier, într-o discuție despre problemele adolescenților. De la ora 21, urmăriți spectacole din cadrul Festivalului Internațional de Teatru de la Sibiu. Doamnelor, domnilor, știrile zilei se încheie aici. Veți vedea în câteva minute jurnalul economic, apoi jurnalul de astăzi, iar la final vom avea și prognoza meteo. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară frumoasă. La revedere! Găsit la jurnalul economic. Doar 3 din 100 de copii sub 3 ani sunt duși la creșă. Românii preferă să-și țină copiii mici acasă, ceea ce face să fim pe ultimul loc din Europa la procentul de copii sub 3 ani duși la creșă, conform unor date publicate de Oficiul European de Statistică Eurostat. Gândul.info scrie că aceste date ne plasează pe ultimul loc în Europa, în timp ce Danemarca, țara aflată pe primul loc în acest clasament, 70% din copii sub 3 ani sunt trimiși în astfel de structuri formale de îngrijire. Analiza Eurostat arată că familiile europene fac diverse aranjamente pentru a-și îngriji copiii sub 3 ani. Astfel, în timp ce unii preferă să se ocupe singuri de bebeluși, alții folosesc creșele, iar alții bunicii sau diversi membri ai familiei, rude, prieteni sau vecini. Există și părinți care încearcă să combine cele două tipuri de îngrijire, formală și informală. Nu doar România o duce rău la acest capitol. Dintre cei 15,5 milioane de bebeluși câți există în Uniunea Europeană în 2014, doar 28% erau înscriși în structurile formale de îngrijire, iar jumătate din ei erau îngrijiți de părinți. Această statistică arată că întreaga Uniune este departe de ținta asumată la Barcelona, care se ridică la 33%.
Prețurile la pâine și cereale în România sunt la jumătate, 53% din media înregistrată în Uniunea Europeană, fiind chiar cele mai mici prețuri consemnate în rândul celor 38 de state europene incluse într-un studiu derulat în 2015 de Oficiul European de Statistică Eurostat. Chiar și țări precum Albania, Muntenegru, Serbia, Bosnia-Herțegovina și Kosovo, prețurile la pâine sunt mai mari decât în România. Asta s-a raportat la media Uniunii Europene. Pe ansamblu, prețurile la alimente în Uniunea Europeană variau în 2015 între 63% din media Uniunii Europene în Polonia și 145% în Danemarca. Cele mai mari prețuri se înregistrau în Danemarca, Suedia, Austria, Irlanda și Finlanda. La polul opus, cele mai scăzute prețuri la alimente se înregistrau în Polonia, România și Bulgaria. Printre produsele analizate de Eurostat se numără pâinea, carnea, laptele, brânza și ouăle, băuturile non-alcoolice și alcoolice și țigările. La toate aceste produse, prețurile din România sunt sub media din Uniunea Europeană, fiind cele mai mici la pâine și carne. În ceea ce privește băuturile alcoolice și non-alcoolice, prețurile din România sunt la 72% din media din Uniunea Europeană. Aceste date au la bază un studiu derulat de Eurostat în 2015 în 38 de state europene, care a acoperit aproximativ 440 de produse comparabile. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile economice. Sunt Marcela German și vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! V-am regăsit. Berbec, te poți amăgi singur cu tot felul de inițiative profesionale care nu îți vor aduce succesul dorit. Momentul nu e bun, intenția e corectă. Taur, ai putea alege să privești doar în direcția limitelor, interdicțiilor și lipsurilor, deși știi că nu îți este de folos. Doar o privire în direcția opusă ar putea aduce echilibrul. Gemeni, există o contradicție între dorință și responsabilitate și vei percepe acest conflict mai ales în relația de cuplu, acolo unde sunt cele mai mari semne de întrebare care își caută răspuns. Rac, ai putea refuza orice inițiativă a partenerului de cuplu fără să-i oferi vreo explicație, ca și cum nu te-ar mai interesa armonia atât de necesară acestei relații. Leu, poți percepe foarte acut instabilitatea pe care o generează lipsa unor planuri de viitor ferme și de aceea vei dori să le creionezi rapid. Graba va strica acest demers. Fecioară, ești prins între proiectele prietenilor și cele ale celor dragi, iar între acestea sunt destule contradicții. Poate că nu e nevoie de o alegere în acest moment. Cu detalii despre următoarele 6 zodii revin imediat. Continuăm previziunile astrale pentru vineri. Balanță. Ar fi o alegere bună să privești detașat la evenimentele generate de dorința de schimbare a celorlalți. Nu e ușor, dar e un efort deosebit de util. Scorpion. Evaluezi corect limitările pe care trebuie să le respecti în relațiile cu cei dragi, dar te înșeli când faci același lucru în privința eforturilor pe care va trebui să le depui pentru ei. Săgetător. Impresiile pe care evenimentele din propria viață ți le produc sunt puternice și poate de aceea simți nevoia să ajungi la anumite concluzii, să deprinzi un înțeles din ele. Capricorn. Este esențial să iei diplomația cu tine, orice ai avea de făcut în această zi. Atitudinile aspre pot produce mai multe pagube decât poți prevedea tu. Vărsător. Poți descoperi mecanismele prin care te sabotezi singur în cazul în care te interesează cauzele unor stări sufletești ciudate pe care le trăiești în această perioadă. Pești. Este o zi complexă ca și tine și acesta este și motivul pentru care te vei simți foarte bine sau cel puțin vei reuși să controlezi situațiile dificile și să le dai sensul dorit. Acestea au fost previziunile astrale pentru vineri. Sunt Crina Casoni, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!
V-am regăsit! Vineri, cerul va fi senin în mare parte a zilei. Termometrele vor indica în Reghin și Târgu Mureș valoare de 25 de grade. Pentru Luduș și Iernut sunt estimate 26. 25 de grade vor fi în Schișoara și Batoș, iar pentru Sovata sunt estimate 24 de grade. În Stânceni, maxima va fi de 20. Potrivit datelor anunțate de meteorologi, în afara județului nostru, cerul va fi acoperit de nori. În Brașov sunt prognozate 24 de grade, în timp ce pentru Bistrița sunt estimate 25. 24 de grade vor fi în Cluj-Napoca, în timp ce la Sibiu vor fi 25. Pentru Alba Iulia sunt estimate tot 25 de grade, iar în București temperatura maximă va fi de 28. Vineri noaptea vom avea parte de un cer senin. În Reghin termometrele vor indica valoare de 19 grade, iar în Târgu Mureș 18. Pe parcursul zilei de sâmbătă cerul va fi acoperit de nori. Pentru Reghin sunt prognozate 31 de grade, iar în Târgu Mureș vor fi 30. Domnilor și domnilor, jurnalul de vreme se încheie aici. Sunt Larisa Ilieș, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!